Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Cei care doriți ședințe individuale cu mine, mă găsiți pe aplicație, acolo vă puteți programa, sau pe site-ul meu oficial. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, a început citirea, ai aici o speranță foarte mare în inima ta. La baza pachetului, o judecata, 10 de spade, 3 de bâte, da, oarecare ceartă care a fost aici, discuție în contradictoriu, poate să fie și o perioadă în care poate chiar ai ajuns într-un punct de saturație și spui lucrurilor pe nume, comunici cu oamenii din jur, poate să fie și o perioadă în care te vezi, da, cu niște oameni dragi, poate să fie și o perioadă în care vocea ta e mai puternică, poate să fie și asta. Tot judecata aici poate să reprezinte și un moment în care te revezi, da, cu cineva important, dar poate să fie și o veste mare pe care o primești în acest moment. Da? Sau cu 10 ăsta de spade, suferința asta, problema asta, uite, care ține de o așteptare, da, de un drum, de ceva, se pare că cumva te împinge de la spate să spui lucrurilor pe nume, să te eliberezi. Pentru tine avem steaua, o altă arcană majoră, da? O conexiune pentru unii cu zodia Vărsător. Deci ești într-o perioadă în care ai o speranță foarte mare, apare acea lumină de la capătul tunelului. Steaua poate să reprezinte și o perioadă de adevăr, deci afli un adevăr. Sau steaua mai poate să reprezinte și o veste eliberatoare pentru tine. Este o perioadă în care vrei libertate, îți dorești un nou început, îți dorești ceva care poate e îndepărtat de tine, dar cu steaua aici eu cred că tu ai șanse. Mai mult decât atât, ai pe cineva care te ghidează, da? Fie ai oameni buni în jurul tău, fie cu steaua poate să reprezinte și faptul că ai persoane apropiate ție care te pot ajuta sau care din contra se uită la tine ca la un ghid spiritual. Hai să vedem steaua ce spune. Wow! Steaua spune despre pajul de monede, Marea Preoteasă. Da? Deci niște secrete aici, da? Care au, cum să zic eu, care au fost ascunse și care acum pot ieși la suprafață. Poate ceva legat de un proiect nou, poate ceva legat de studii. Unii parcă vă doriți mult aici să studiați ceva, vă doriți foarte mult să învățați ceva important. Parcă pătrunzi în necunoscut. Șase de spade, 10 de spade. Deci e ceva aici dureros, da? Poate e ceva legat de un drum, poate e ceva legat de o mutare, poate e ceva legat de o plecare. Pentru casa ta avem Regina de Cupe, o conexiune cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Este și o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe emoțiile tale, te concentrezi foarte mult pe sufletul tău. Văd aici o persoană sufletistă, este o persoană care ți este alături, e o persoană pacifistă, poate să fie vorba și despre o femeie diferită, aș spune eu. Unii sunteți într-o perioadă în care aveți multă creativitate. Vă doriți multă liniște în casă, în familie, în plan personal. Dai dovadă de răbdare, văd aici. A ieșit Regina de Cupe, clarificată tot cu Regina de Cupe. Dacă ești femeie, e ca și cum te întorci la tine în perioada asta, te întorci la emoțiile tale și avem Cavalerul de Spade. Însă această răbdare, da, care a fost, se pare că nu mai are șanse, da, să mai continue. Avem un Cavaler de Spade, deci este și un moment aici în care, așa cum am zis, spui lucrurilor pe nume. Da? Pentru unii poate să însemne și ceva ce se face de urgență, pentru alții poate să fie și ceva care are legătură cu actele, poate pentru unii discutăm și despre o persoană mai dură. Împăratul, o conexiune cu un berbec avem aici, deci e o hotărâre.
E un bărbat aici care reacționează într-un mod dur. Sau poate să fie și ceva legat de niște reguli, da? Cineva care impune niște reguli. Pentru alții m-aș gândi că e vorba și de o vestă pe care o așteptați, poate legată de o instituție. Uite, e ceva legat de bani. Unii poate vrea să cumpărați ceva pentru casă. În curând, cavalerul de bâte, o persoană foarte curajoasă, energică, grăbită, e o persoană care vine către tine, care îți dă foarte multă energie. Poate să fie aici și un personaj căruia îi place să se aventureze, îi place să se arunce așa cu capul înainte într-o situație. Hai să vedem cavalerul de bâte ce spune. Și avem așa, 2 de spade, 8 de cupe. Un personaj care renunță, care dă la spate ceva. Mai vreau un mesaj. Regele de spade, o legătură cu zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Aici, în curând, ce văd eu, e o veste care are legătură cu un inamic, da? Poate e cineva care e mai agresiv, poate e vorba de un personaj care tace și face, cineva care se răzgândește, cineva care dă la spate. Parcă e un personaj care pur și simplu răbufnește. Și avem 9 de bâte, 6 de monede, da? Deci în curând. Cineva care, nu știu, e aici într-o așteptare. Cineva care e în așteptare, fie e vorba de cineva care așteaptă un pachet, așteaptă niște bani, fie are legătură cu un personaj care a obosit aici să se învârtă în mai multe direcții în curând. Poate să fie și cineva, nu știu, poate e vorba de un personaj aici cu regele de spade care, nu știu, e un personaj mai dușmănos, mai ciudat din fire și regele ăsta de spade e posibil, da, să fie într-o situație în curând în care cumva să îi se afle un adevăr, să îi se afle ceva ce a vrut să facă. Și atunci e ca și cum îi e teamă de consecințe. Dar ce văd eu în curând e o veste bună. Da? E o veste bună doar că e cineva care uite, avem 7 de monede, deci e vorba de o așteptare. Sau poate să fie în curând un personaj care tot a stat aici în așteptare și acum răbufnește. În viitor avem îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni, dar și o decizie înțeleaptă. Este o decizie aici, uite, între minte și inimă. E un moment pasional, e o poveste de iubire care se naște. Sau pentru alții poate să fie vorba despre o veste bună, o veste pozitivă. Hai să vedem cu îndrăgostiții. Moartea 5 de bâte. Da, moartea pasiunii. Poate să fie în viitor aici și o scenă de gelozie a cuiva sau o persoană agresivă. Poate să fie vorba și despre o persoană geloasă. Dar avem aici, uite, repet, și o explozie a cuiva. Și cineva explodează, pur și simplu. Mai vreau o carte. 3 de spade în viitor. Deci cineva aici e cu inima frântă. Șapte de monede, nu, 7 de spade, 9 de monede. Eu cred că e o problemă legată de încredere aici. Da? Cineva care și-a pierdut încrederea sau cuiva căruia îi pare rău în legătură cu ceva anume. Ce nu știi tu, regele de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Un personaj aici foarte energic, este un personaj care știe bine să negocieze. Cineva care își urmărește interesul. Poate să fie și energia cuiva din zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Dar eu simt aici, nu știu, energia unui bărbat foarte sigur pe el, dar în același timp poate și ușor orgolios. Poate să fie și o persoană care își urmărește aici interesele. Uite, avem 3 de cupe, deci
Cineva se bucură, da? O bucurie care apare. Trei de monede. E o bucurie aici, da? Legată de un grup mai mic de oameni, legată de ideea de examene, ideea de studiu. Patru de monede, da? Deci, uite, parcă e cineva care ține cu dinții de un anumit lucru, cineva care nu vrea să piardă ceva. Regele de cupe, 6 de bâte. Deci o victorie aici, o bucurie de care cineva are parte. Pe neașteptate, 8 de spade. Pe neașteptate, uite, o persoană blocată, cineva care are ca un fel de obsesie. Pe neașteptate, cu 8 de spade, poate să reprezinte și o persoană care își face tot felul de gânduri, tot felul de planuri. Tot 8 de spade poate să însemne și o problemă juridică, da, a cuiva. Sau un blocaj. Ia să vedem, pe neașteptate. Doi de bâte, da? Pe neașteptate. Uite, cineva de la drum lung, da? Care îți dă veste. Sau poate să fie și ceva ce se amână, ceva ce e pus pe pauză. Regele de monede, pajul de cupe. O conexiune aici cu o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Aici, ce văd eu? E faptul că te afli într-o perioadă destul de ciudată. Pe neașteptate. Apare o veste, da? Vestea asta presupune o deblocare. O deblocare, da, poate să fie, nu știu, și o propunere pe care o primești. E o propunere, uite, care ține de bani. E o propunere care ține de un grup de oameni. Poate e ceva legat și de un drum sau de o mutare de ceva. Ia să vedem. Pe neașteptate, da? Pentru că văd aici un personaj blocat. A ieșit ofițerul. Deci o veste oficială poate să fie. Da? Pe neașteptate. Avem ofițerul, boala și văduva. Deci pe neașteptate o problemă aici. Da? Fie e vorba de o problemă cu legea a cuiva, fie poate avea legătură și cu un personaj care, nu știu, nu-i sincer, nu-i corect, nu-i drept. Și avem judecata, da, și bărbatul. Da, deci eu cred că pe neașteptate e posibil să primești o veste de la un bărbat. E o veste care are legătură cu o decizie mare. Poate e ceva legat de acte sau poate e o persoană care e prinsă undeva cu niște probleme. Ce o să te mire în toată povestea asta? 5 de monede. Da? Cineva care abandonează, cineva care pleacă, poate să fie o persoană singură sau o persoană care are o problemă de sănătate, dar poate să fie și o detașare din punct de vedere fizic. Da? Hai să vedem ce o să te mire. Patru de bâte, 10 de bâte. E o bucurie, e o victorie aici, dar care cumva e obositoare pentru cineva. Ce o să te mire? Regele de bâte, 8 de monede. Poate cineva care are o problemă la muncă sau poate să fie vorba despre cineva care vrea să repare un anumit lucru, cineva care e dispus să-ți fie alături.
Pentru unii poate să fie și o persoană nouă pe care o cunoașteți. Pajul de spade, puterea, deci aici iar mi apare regele ăsta de bâte, deci un personaj tare agitat în toată povestea asta. Poate să fie o persoană curioasă. Hai să vedem ce o să te mire. Un sfârșit avem aici. Un sfârșit, o relație, ceva care se închide. Și uite, avem o speranță și un inamic. Adică, uite, un inamic, așa cum am zis, că e un personaj aici, da? Care e cumva contra ta sau știu eu. Și în privința asta văd eu că lucrurile se închid. Da? Deci afli despre personajul ăsta și se închide povestea. Avem cadoul și Constanța. Deci ce să te mire cineva care încă e dispus, nu știu, să-ți facă un cadou, să-ți facă o surpriză sau cineva care vrea să se recompenseze. Hai să vedem ce spune și tarotul meu în povestea asta. Deci e o veste onorabilă, o veste oficială, poate. Da? Și musafir, deci fie ești invitat undeva oficial, fie îți vine cineva important în vizită și ți aduce această veste mare. Apoi avem moartea și scrisoarea, deci un sfârșit, e ca și cum e o veste de final sau cum că s-a încheiat ceva, s-a finalizat ceva. Uite, deci că vei reuși ce gândești, doar că, repet, sunt niște personaje care nu ies bine din toată povestea asta. Am întrebat ce o să te mire. Un noroc mare și ești lăudat, onorat. Adică ce o să te mire aici are legătură cu faptul că până la urmă ești bine dintr-o poveste și cumva e o coroană aici care e pusă pe capul tău. Realizarea dorințelor avem. Doar că, repet, avem aici un bărbat matur, da, care și eu poate să fie curios sau care vrea să știe mai multe lucruri. Mai vreau o carte. Ok, și avem așa, planeta Mercur, da, zodia Gemeni, zodia Fecioară. Poate să fie o comunicare bună, da, deci primești mesaje, primești vești, faci drumuri, lucrurile se pun în mișcare. Iar apoi avem Chiron, vindecare. Deci poate e cineva care se vindecă, nu știu, de niște minciuni sau pot veni niște vești care țin de vindecare sau care țin de partea medicală. Mai poate să fie și că se îmbunătățește comunicarea undeva anume. Mai vreau o carte. Avem nodul sud și săgetător. Deci poate e un loc în care ai mai fost și în care ești invitat să mergi. Sau poate să fie și un noroc din trecut pe care tu îl ai. Avem Neptun, viziune și casa a cincea, pasiune. Pentru unii simt că e ca și cum voi aici vă străduiți să rezolvați ceva, poate profesional. Și când colo lucrurile din punct de vedere personal se schimbă radical. Uite că avem Taur, da? Deci e cu abundență. Uite, avem Venus, e cu iubire, cu răsfăț. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă.